Salut și bine am găsit la un nou episod. În episodul de azi jucăm un joc care se numește Pokémon. Și în jocul ăsta ne luptăm, face Pokémon noi, evoluții, știți și voi de astea. Așa, hai să facem un caracter. Să rămână ăsta. L-am pe Fudal, pe Grop. Salut! El să spună ce Pokémon îmi pică, adică gen, ce Pokémon e ăla, că nu prea eu sunt asta cu Pokémon. Eu sunt profesor în Pokémon, dacă nu știți. Da, Și acum joc și la acest joc m-am blocat. da. Asta e primul episod cu jocul acesta. A meu. Că al lui Gropșan. Da. A, da. Să nu uitați să dați like, abonați-vă și așa mai departe, știți și voi. Povestea. Da. Și vă rog foarte mult să vă abonați și pe TikTok, la mine și la Grop. Nu-i așa? Follow se cheamă, da. E, Pe mine mă cheamă fanpage Miraculos, adică Făpârie în Săgeați Miraculos. la mine o să aveți pe descriere. Păi da, știi că în descriere trebuie să-l pui tu. Știu, o să pun. Știi măcar? Da. În fine, hai să ieșim de aici. Nu vrea să ieși. Am intrat Hai că revin. Ok, am revenit. Hai să mergem. Eu încerc să ies din pădure. Da, Adică să ajung la unul care să mă pot bate ușor. da, Și găsesc tot felul de Pokémon și bat pe toți. da. Aici va trebui să-ți alegi Pokémonul de început. Da. Ai mai multe generații, depinde ce vrei. Eu mi-am ales din generația 4 Pliplop, dar cum vrei. Chiar nu știu. Cam ce ți-ar plăcea de aici, cum arată? Cred că să iau generația 2. Generația 2 și pe care le-ai vrea? Stai să mă uit. Nu ăsta, nu ăsta. Dar asta nu parcă e generație. Ba da, e. Așa, scuze. Așa. Și pe care le-ai vrea? Ăsta. Ăsta de foc. Bine. Cum se numește? Cum se numește? Cinderace. Uite. Oh. Așa. Gata. Acum realizez că am și eu un cont în care am tot pe ăla. Zău? Da. Aș vrea să intru pe unul nou, să-mi fac și eu un nou. Pentru că asta mi-e mai mult distracția și să iau din generația nu știu cât un Pokémon. Oameni buni, avem un nou Pokémon. Mamă, cum arată. Știu eu. E Pokémon Explozie. Eu mă ales mai mult ca așa pe culoarea mea. Știu. Bine. Ce am nevoie, Să știți că mi-am făcut și eu un nou contuleț deja. Vreau să fiu fată, nu știu ce, dar vreau să fiu fată. Gropșan nu vrea să fie fată. Nu, vreau să văd, dar nu prea îmi place niciunul de aici. În fine, hai că să înceapă pe O să filmare o bătălie legendară. asta, Hai să vedem. să ne punem numele. Ia mă, ești tare mult? Perfect. Ce crezi? Da, mă, știu, mă. Uite. Bravo, bun atac. Bun. Bine, hai să mergem să vorbim cu mama. Să dau și o de asta ce face. Aole, ce Uite, mă. Ce? Mi-a arătat niște ochi de ane. Uite, aia. da. Ăla e un atac foarte prostesc. Uite, tacăl. S-a dus? Care numai cei care sunt foarte slabi îmi dau acel atac. Și ce face atacul ăla? Doar scade defensivă, parcă, sau nu mai știu, atacul, ceva. Acuratețe, nu știu. Opa, bă, zice că am făcut level 5. Opa, Nu, deci ai făcut level 5, bravo ție. pe Pokémon. Pe Pokémon. Da. Bine. Nu, pe om. Bine, ai și pe om, înseamnă. Bine. Deci eu vreau să le zic abonaților tăi, la cei care se uită la acest videoclip, să le zic ce Pokémon să-mi iau. Da.
Ia fiți atenți, luăm ceva nou. Ia fiți. Ce ne pică? Scrieți acum în comentarii ce ne pică. 3, 2, 1 și... Și ne pică... Iv. Iv. Da, asta pică mereu, ca să știi. Hai să dăm o pauză. Ok, am revenit. Ok, am revenit și mi-am luat Pokémonul. O să se cheme Haslot. Așa-l cheamă. Da. Pokémon. Și un type de apă. Da. Din generația, ultima generație, ca să știți. Tot chiar drăguț. Da. Păcat că nu putea să vedem, dar nu Da. contează. Lăsați că o să jucați și voi jocul ăsta și o să vedeți ce mi-am luat. Bă, oare adică, cred că vă întrebați că cum se cheamă și unde am instalat. E bine, am instalat pe magazin Play, nu pe Google. În niciun caz. Cred că ne-ar da cu mod. Ar fi destul de interesant. Dacă e cu mod, nu prea înțeleg dacă e cu mod sau nu. Gen, dacă Dar eu ăsta zic să are- nu ne instalăm după ce terminăm seria, zic să ne instalăm cu mod. Da, ca să înțelegeți și noi cum e cu mod și cum e fără. Adică cu mod ai toate infinite. Aproximativ. În funcție și de ce mod. Da. Am bătut primul adversar. O. Deja am 2 Pokémon, nu stau la Caterina. Ai deja 2 Pokémon, adică pe Eve și pe Da. altă starter. Acum mă duc și o să-mi iau Oh, pe bine. Eve. Ca să știți, acolo unde a picat lui Eve, îți pică mereu la început Eve. Mamă, mă bag cu Eve. Eve la Eve, nu? Stai așa. Nu, Eve la Eve, stai așa. Așa. Acum Eve la Eve. Fii atent. Ia ce știe Nu mă lasă să dau pe altă generație la început. Nu, orice știe Și va Eve. pica Eve. Oh, Eve contra Eve. Eve. Eve contra Eve. Da, nimic n-am. Bă, dar nu știe nimic, bă, să atacă. Ia să ce. Bă, nu. Deci dacă nici asta nu este de ceva de casă. Cât a dat? Cât? 34 un hit. Mamă. L-a spart Bună, pe sărac. Vreau să-ți arăt ceva, că poți să iei un Pokémon chiar foarte puternic. A, da. Care pe seria de început chiar încă îl mai am. Da. Pe seria de la... Reveni până îl găsim pe Pokémonul ăsta. Ok, ne-am decis să vă arătăm, dați la event. Și acum căutați peste tot unde dracu era. Da. Uitați. A, uite-l așa. Și acesta este Pokémon care e destul de puternic. Ce este? Adică ce, Uite. ce știe? Știe Dark, Fairy și mai multe parcă. Bă, grop. Da. Ce spui? Fac pe seria asta ca să deschidem ceva? Ca să ne pică niște Pokémon sau nu? Da, hai să deschidem amândoi. Pentru că și am gemuri. Și tu? I-am dat la generația 4 pentru că acolo e un Pokémon de-al meu preferat, arată ile. Așa, Ce Pokémon îmi place mie? cred că e... Nu e asta. Nu, da. Cred că este... Da, mă. Acesta este Riolu, Da. care evoluează în Lucario. Și stați să vă zic ce mi-a picat mie pe un contul principal, acesta. Da, deci nu putem să cred că a picat așa ceva. No, bine, hai să deschidem. Stai așa, generația, așa. Deschid și tot din generație. Așa. Și bum, am deschis. Și ce ne pică? Și... Ce mișto! Bronzon! Ce tare! Mie mi-a picat Bronzon. Rar, Și mie mi-a picat pe ăla pe un con principal, dar era altfel, altă culoare. Hai Uite, să mai mă. deschidem. Aer și... Da, nu. Haide. Bă, stai. Tot comun, Stai că trebuie să fac de-astea, gen. Dai gemuri? Da, stai puțin, stați. Acum vă duceți și aici, că vă puteți lua încă 100. Da. Nu mă du-te înapoi. Ups. Da. Până acum videoclipul e de 9 minute. Hai să ne grăbim. Dai? Oare cine Dai. pică? Și... Uai! Ce asta? Am văzut pe un joc cu Pokémon și vreau să prind pe ăla. Ia uitați, deja am destul de mulți Pokémon pentru început.
Da. Nu e bai pentru noi. Le-ai arătat cum poți să le dai bomboane la Pokémon. Bă! Să arătăm. Bun. Am ăsta, ca să deschizi stai așa, uite de ăsta. Stai puțin să... Că am luat. Stai puțin ca să-mi fac și upgrade la primii mei Pokémon. Că de ce nu? Da, ca să fie strong. Să nu mă chinui după aceea. Să fie forță. Perfect. Acum aș căuta pe unde am moda aia. Am 3 de alea bune. Am 3 de alea bune și mai pot să mai dau... De ai făcut roz așa? Nu știu. Uite, am dat... Uitați, oameni buni, am dat aici la email și am dat aici. Uite, fix aici am dat și eu. Și acum vreau să dau. Let's go. Începem? Să mai Stai deschidem? puțin. Am level 8. Am 6 de astea. 6, bine. Nu bine. Și una de asta gri. Haide, eu n-am niciuna gri și am 6 de alea galbene. Haide, am dat primul. Am deschis. Așa. Asta e dat la prima generație. What? Ce? Chimchar! Un starter! Bă, Nu pot să cred. să mor tu. Deja am fire type. Ce mi-am luat aici? Că am și uitat. Sper că nu mi-am luat fire type. Nu, mi-am luat water type. Bine. Haide. Deschide următorul. Ok. Oare cine pică? Mam. Glamiau. Ce tare. Bă. Ce dracu e asta? Nu bine. Haide. Stai. Hai. Da, tot deschizi mereu la generația 1. Aia nu pot. Rapid! Fluțel! Nu pot să cred. Double epic, oameni buni. Deci trebuia să fiți aici. Mamă, Bă, și am doi... Nu, de tine foc și la mine e apă. Wow. Du-te, bă, Nu m-aș fi așteptat în vieții vecilor. Bine, Hai. doi. Bă, dar nu pot să cred, bă. Hai. Ambipop! Epic? Epic chiar! Am 2 epici deja. Bă. Mamă, bă, și de-abia am început. Da, bine, dă-i. Ai început de forță. Tu te duci la toate, eu nu mai las să deschid. Haide. Haide. Te rog, dai și mie coment. Epic! Ce e asta? La mine e un bizon. Da, chiar e mișto. Chiar e. Și ultima. Bine, mai am niște gemuri. Eu mă mâncă una. Încă una la gemuri. What? Mi-a picat asta feminin? Ce e aia? Slime. Slui. Hai. E legendar. legendar! Nu cred. Mamă, oameni buni, cum să-mi pice legendar? Nu cred. Mamă, ce mi-a picat. Vă jur eu, deci dacă vă mint, mă mănânc cu totul. Ăsta se numește Drapion. Drapion. Bă, eu chit filmarea, bă. Nu se poate, ăsta fixul de filme și aia vine și ăsta cu legendară. Bă, dar du-te mă de aici, bă. Bă, vă spun eu, ăsta cred că a luat pasile virzate. Nu mai pot. Nu știu ce, n-ai dar îmi pică mereu legendare pe toate conturile. Bă, deci Hai nu pot. să spunem Pokémonii. Deci, hai să vă arăt cum dați bobonul cu faceți la great, așa. Prima dată, luați Pokémonul, nu contează de care, îl iau pe acesta. Apăsați pe ăsta așa. Ne-am făcut upă, deja echipa, oameni buni, pentru început. și deja. apăsați așa pe bobane. Țineți, apăsați și vă face upgrade cât aveți voi level. Da. Da. Și ne. Deja am filmat 14 minute. Bine, și cam atât pentru acest episod, pentru că atâta este maximul. Da. Și ne revedem pe data viitoare. Pa!